Este anchetă la Galați, adjunctul șefului poliției este cercetat pentru fals și uz de fals. Bărbatul este acuzat că a falsificat actele privind orele suplimentare prestate de agenți. De asemenea, parchetul de pe lângă Curtea de Apel Galați îl cercetează în același dosar și pe șeful Serviciului de Investigații Criminale. Sindicaliștii se plâng că așa se procedează în toată țara și nu este o situație singulară. Este pentru prima dată când se devalează această muncă la negru pe care colegii noștri o prestează, în special de la structurile de poliție judiciară. Și vorbim aici despre falsurile grosolane care au loc în ceea ce privește centralizarea pontajelor cu prezența la program, pentru că oficial pe hârtie polițiștii din structurile poliției judiciare lucrează de luni până vineri de la 8 la 16 și neoficial aceștia lucrează inclusiv sâmbăta, duminica și după ora 16 pe timpul nopții și în funcție de situația operativă și de activitățile pe care aceștia trebuie să le îndeplinească în dosarele penale. Este vorba despre inspectorul șef adjunct al Inspectoratului Județean de Poliție Galați, comisarul șef Daniel Miron, cercetat de parchetul de pe lângă Curtea de Apel Galați pentru fals intelectual și uz de fals. Pentru aceleași fapte este anchetat și șeful Serviciului de Investigații Criminale, comisarul șef Ionuț Surugiu. Sindicaliștii laudă cercetările desfășurate la Galați și cer anchete în toată țara pentru ca angajații din poliție să-și primească salariile meritate. La IPJ Galați am avut parte de o anchetă care nu a ținut cont nici de relația instituțională, nici de gradul celor cercetați și nici de funcțiile lor. Și până la urmă vedem că s-a început urmărirea penală și s-a pus în mișcare acțiunea penală în cazul adjunctului inspectorului șef și a șefului Serviciului de Investigații Criminale, care ar fi modificat cu bună știință pontajele cu prezența la program pentru a nu-i plăti pe polițiști cu drepturile salariale aferente. Din documente rezultă că polițiștii s-au prezentat la serviciu și au intervenit în diferite situații, au efectuat cercetări la fața locului, audieri și alte acte de urmărire penală, iar în pontajul, în centralizatorul cu ore de la nivelul instituției, în baza cărora le-au fost achitate drepturile, aceștia figurează liber.